M-am săturat de viața pe care o am. Mi-am pus câteva lucruri într-un troller, habar n-am de ce, doar eram hotărâtă cu gândul meu. M-am urcat în mașină și am plecat spre mare. Pe drum am oprit într-o benzinărie să-mi cumpăr un pachet de țigări și o sticlă cu apă. Mi se făcuse poftă să fumez, chiar dacă n-am fumat niciodată. După câteva ore de mers am ajuns. Am lăsat mașina în mijlocul străzii. Nu circula nimeni la ora aceea și am zis să fac și ceva ilegal dacă tot. Am deschis portiera, am înșfăcat pachetul de țigări și am alergat spre plajă. M-am așezat cu fundul pe nisipul umed și rece. Pentru prima dată în viața mea m-am simțit liberă. Eram împăcată cu gândul meu. Nimic nu mă putea întoarce din drum. Eram hotărâtă să o fac. Mi-am aprins o țigară și mă uitam la valurile care se spărgeau aproape de mal și care îmi gâdileau degetele de la picioare. Am început să chicotez. Mă gâdilam. Nimeni nu m-a gâdilat niciodată. Nimeni nu m-a făcut să râd cu adevărat. Când zic cu adevărat, vreau să zic că nu am râs niciodată cu sufletul, cu ochii, cu toată fața. Acum când marea mă gâdila la picioare, iar eu chicoteam, parcă mi-era rușine să râd cu zgomot. Deși asta îmi venea să fac. Și ea parcă mă gâdila mai tare și mai tare. Am izbucnit într-un râs isteric. M-am ridicat în picioare și am început să dansez cu picioarele în apă. Încercam să o gâdil și eu pe ea, să o fac să râdă odată cu mine. Apoi m-am oprit brusc. Aveam o senzație de greață puternică, probabil de la țigări sau de la piruetele pe care le-am făcut. Îmi venea să vomit grozav. Eram dezgustat de tot ceea ce mă înconjura, de nisip, de stele, de lună, de vântul care îmi bătea în față. Îmi revenise gândul cu care venisem. M-am dezbrăcat și am rămas goală în fața mării. Priveam peste ea, nici măcar nu voiam să mă uit la ea. Eram invidioasă pe fericirea ei, pe măreția ei. Iar la un moment dat, când eram gata să intru cu totul în ea, se aude departe niște sunete ca de goarnă. Semănau cu sunetul unui claxon de tir. Nu se mai oprea. Stăteam nemișcată și ascultam. După câteva secunde mă obișnuisem cu sunetul acela și în mintea mea s-a creat o melodie. Valurile cele care mă tot mângâia completa melodia. Deodată un val puternic m-a clătinat și m-am dat 2 pași în spate. Atunci mi-am spus că își dorește să danseze cu mine. Am început să dansez goală în mare cu marea. Am dansat câteva minute bune. Nimeni nu m-a condus așa niciodată, nimeni nu a reușit să mă facă să mă simt atât de bine. M-am trezit în apă până la gât, m-am speriat grozav. Nu mi-am dat seama când și cum am ajuns până acolo. M-am uitat în spate, iar malul era destul de departe. Întunericul mă înghițise. Am lăsat capul pe spate să mă calmez puțin. Făceam fluta. Știu să înnot, dar nu am înțeles de ce m-am panicat. M-am întins pe brațele prietenei mele și mă uitam la stele. Când stai și te uiți la stele noaptea, la mare, ai impresia că deasupra ta mai este o mare, cu multe lanterne în ea. Așa gândeam atunci. Mi-am imaginat un tablou, o pictură, o combinație dintre stările lui Bacovia și picturile lui Miu. Atunci m-am liniștit. Eram din nou fericită. Știam că sunt pe mâini bune și că nu voi păți nimic. Am închis ochii și prietena mea mi-a șoptit:
foarte frumoasă viața. Proiectează. Pictează. Scrie. Sculptează. Dansează.